participă la toți Diaconul Petrișor și Ioniță Gabriel. Mai cântă, altă. Când te grăbești, atunci mergi puțin mai încet. Îți tremură mâna, Gabriel! Hai, Gabi! Hai, Gabi! Hai, Gabi! Hai, Gabi! Hai, Gabi! Hai, Gabi! Hai! Emil, te rog omul să filmeze. Vedem cât cadem! Ceasul meu e tot 20 și 30 de secunde! Bă, n-aude, pricep la nota! Doamne polițist, ajută-ne, doamne, să ne facem treaba. Băbi, încă vreo de cine dracu? Mai înapoi, mai înapoi. Bă, ce vă puteți?
Trăiască, domnul primar! Haide, domn primare! Ține mă găleata așa, cum doi ține. Baște, unde răspund găleata. Merge cu mai era. Mai, ridic găleata. Atât. Nicule, du-te și filmează la băieți afară acolo. Haide, domn primar! Azi e începutul, bre! Ca pe un câmp, la Gârboapele, în plantație sau în altă parte, să ne putem întâlni și noi în zi de primăvară la aniversarea satului. Fie ca această zi, care este, așa cum vă spuneam, a patra sărbare câmpenească,
acum 2 săptămâni la Călăraș și a avut succes deosebit. Și de asemenea, unde suntem chemați și invitați, cu plăcere mergem și spunem talentele acestea. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău. Fie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pâinea noastră cea spre ființă, dă-ne o nouă astăzi și ne iartă nouă greșalele noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel viclean. Sunt învățătorul Amelian Chirilă din comuna Tulucești, județul Galați. Sunt scenaristul filmului pe care veți avea posibilitatea să-l vedeți în minutele următoare. Împreună cu bratul Vasile am trudit și am revigorat un vechi obicei al colindelor în Tulucești. Colindele din Tulucești vin din perioada începutului creștinătății, dar spre ghinionul petrecerilor în timp, o perioadă de aproape 40 de ani, ele au fost interzise de către regimul comunist. Acum sunt repuse în adevărata lor valoare, ele cântă obiceiurile creștine ale populației din această zonă a Brateșului și au posibilitatea să vă aducă în față melodii și cuvinte care sunt specifice acestei zone, deși ele, ca toate celelalte colinde românești, au aceeași sursă de inspirație, istoria, viața și munca poporului de pe aceste meleaguri. Credința poporului român au la bază credința omului în Dumnezeu, în biserică. De aceea, de cele mai multe ori,
ele au fost cântate atât la casele oamenilor, cât și în lăcașul sfânt al Domnului. Zilele care urmează, dacă tot am reușit, le-am adus din nou în mijlocul sătenilor, în zilele următoare, ele vor fi cântate în fața întregului sat, în fața altarului, în biserica satului. Bună ziua, Abade Vasile! Bună ziua, Flăcăi! Ce rugăminte avem? Ziceți, vă rog! Vrem să învățăm și noi colindul de sărbători, care l-am apucat din moși strămoși. Primiți colindul, ne dați camera ca să învățăm și noi colindul pentru sărbători de Crăciun? Primim, Flăcăi, primim! Poftiți! Poftiți! Nașterea ta, Hristoase, Dumnezeul nostru, răsărita lumii, lumina cunoștinței, pentru dânsa cei ce slujeau stelelor de la stea s-au învățat, să se închine ție, soarelui dreptății, și te cunoască pe tine răsăritul cel de sus. Doamne, mărire ție, Fecioară astăzi, pe cel mai presus de ființă naște, și pământul peștera, celui neapropiat aduce, îngerii cu păstorii slavos slovesc, și maghii cu steaua călătoresc, că pentru noi s-a născut prunc tânăr, Dumnezeu cel mai înainte de veci. Mântuiește, Doamne, poporul Tău și binecuvintează moștenirea Ta, biruință bine credincioșilor creștini, asupra celui potrivit dăruiește, și cu crucea Ta păzește pe poporul Tău. Mântuiește, Doamne, poporul Tău și binecuvintează moștenirea Ta, biruință bine credincioșilor creștini, asupra celui potrivnic dăruiește, și cu crucea Ta păzește pe poporul Tău.
binecuvintează ceata aceasta pentru cetele purgătorilor la ajunul nașterii Domnului anului mântuirii 1998. Dumnezeu să vă binecuvânteze sănătate, să vă dăruiască și să binecuvântați cuvântul lui Dumnezeu. Amin. La mulți ani, sănătate tuturor. Sărbători fericite. Mulțumim. Înainte acestor curți, din născut crescutul meu, sus la vârf la 9 meri, 9 vârfuri, ard și 9 lumânări, sus îmi ard și jos îmi pică, picătura ce-a picat-o, lac de vin s-a revărsat-o, lac de vin, pârâu de miru, dar în lac cine se scaldă? Scaldă bunul Dumnezeu, se scaldă și se îmbăiară, cu vin alb se limpeziră, cu bun mir se miruiră, veșmânt alb se primeniră, și-n veșmânt și-n mărgărit. Mai de rând cu dumnealorul, dar în lac cine se scaldă? Scaldă bunul Moș Crăciun, se scaldă și se îmbăiară, cu vin alb se limpeziră, cu bun mir se miruiră, veșmânt alb se primeniră, și-n veșmânt și-n mărgărit. Mai de rând cu dumnealorul, dar în lac cine se scaldă? Scaldă bunul Sfânt Ionu, se scaldă și se îmbăiară, cu vin alb se limpeziră, cu bun mir se miruiră, veșmânt alb se primeniră, și-n veșmânt și-n mărgăritul. Mai de rând cu dumnealorul, dar în lac cine se scaldă? Scaldă și acest om bun, acest om bun, jupân Vasile, se scaldă și se îmbăiară, cu vin alb se limpeziră, cu bun mir se miruiră, veșmânt alb se primeniră, și-n veșmânt și-n mărgăritul. Mai de rând cu dumnealorul, dar tu, măi, jupân Vasile, tu te scalzi, tu te îmbăiezi, dar tu cui te chipzuiești? Nici ția, nici lui Ion, nici lui Crăciun cel bătrân. Fostam tânăr și-am făcut-o, făcui casa lângă drum, puse-i masa peste drum, o spătam flămângioșii și încălzitam friguroșii. Și o, Doamne, mi-o mai face puțurele în câmpuri grele, de-mi iubea setoși din ele. Și eu, Doamne, mi-o mai face pădurele la văi grele, de-mi iubea setoși din ele. Și eu, Doamne, mi-o mai face pădurele la văi grele, de-mi și trec care pe ele, trecuși care cu pohoare, car cu fân și buț de vin, care trec îmi mulțumesc, eu de mulțumita lor și de boda prosta lor. Înfloresc și îmbobocesc ca vara primăvara și ca toamna cea bogată, de toate îmbelșugată, de satură lumea toată. Hai, Vasile, bun de tine, ce făcuși aceste toate? Hai la rai, la judecată. Găsi raiul descuiat, descuiat și luminat, treci la masă nechemat, ia paharul nepătatul, nepătat, nehucurat, ia toiac de judecată și judecă cu dreptate, și dă la dreptul la dreptate și strâmbi la strâmbătate. La mulți ani cu sănătate.
Fiți credincioși, într-adevăr, ne-a răscorit inima, ne răscorit într-adevăr să vede acest lucru pe fețele celor în vârstă, în special, care le-au venit lacrimile, că s-a descoperit, într-adevăr, acest frumos colind strămoșesc vechi de ani de zile și care ne leagă de istoria neamului nostru. Baia Vasile. Dragul meu, primești colindă? Da. Bună ziua, la mulți ani! Rămână. Moți că e la domn Silv. Baia Vasile. Clasa 1B dorește să-și ia la revedere de la clasa 1. Am încheiat primul, cel mai greu, dar cel mai frumos an din viața de școlar. Clasa 1 și învățătorul rămân pentru copii un cristal care va străluci toată viața. Doamne directoare, domnule învățător, dragi invitați și dragi colegi, a trecut primul an de școală din viața noastră de elevi, vor mai urma de acum încolo mulți ani, mulți dintre ei vor fi chiar mai frumoși, dar primul an de școală nu se poate uita niciodată. Acum în clasa 1-a am început cu adevărat prima noastră muncă. Mi-am cu câtă dragoste și emoție am început să scriu primele zile de școală. Pentru noi însă a fost un an de muncă, un an frumos. Am reușit să-i aducem pe toți în față, să-i facem pe copii să știe, de acum încolo ei nu mai sunt copii neștiutori. Ei sunt copii însetați de cunoaștere. Am
copii din aceștia jumătate înscriși la biblioteca comunală. Citesc cărți. Se uită la film. Citesc afișe. Citesc din cărțile dumneavoastră. Au luat cu atâta bucurie cărțile de clasa a doua astăzi și au plâns când au văzut câte o carte puțin urâtă. Deci i-am învățat, nu numai să citească, i-am învățat să fie și ordonat și gospodar. I-am învățat să facă în așa fel, încât mai târziu, așa cum știți de la programul de la 8 martie, să vă puteți mândri cu ei, să vă fie de ajutor, să vă dea Dumnezeu sănătate, să-i puteți crește în continuare. Eu vă mulțumesc pentru ajutorul care l-ați dat anul acesta. Nu v-am cerut ajutor, dar ați fost deosebit de inimoase și ați venit cu ajutorul chiar necerut. Și lucrul acesta m-a făcut să muncesc cu copiii și îmi dă pentru anul viitor un imbold, încât aș dori să facem din acești copii niște flori frumoase care să fie mândria dumneavoastră, mândria școlii și, la urma urmei, mândria satului. Vă mulțumesc! Vă rugăm să vă spun câteva cuvinte. Da. Ei, părerea, nu? Numele întreg, da. Gata, dați înapoi, luați. Stimați părinți și dragi copii, întotdeauna pentru noi, sfârșitul anului școlar este zi de nostalgie, retrăim alături de ele, anii noștri de școală, dar în același timp și faptul că am mai încheiat un an de muncă la catedră, un an de satisfacții, de bucurii, și atunci că copiii dumneavoastră cresc sănătoși și înțelepți, pentru noi este o satisfacție profesională deosebită. Vă doresc multă sănătate în această vară, să aveți grijă de copii, încât la 1 septembrie să-i aduceți de mânuțe sănătoși, întregi la trup și la suflet, și fie ca urările Domnului Învățător să prindă viață, copiii dumneavoastră să fie însetați de cunoaștere. În felul acesta și noi, în timp, vom fi mândri, bucuroși de munca noastră, pe care o desfășurăm de zi la catedră. Să vă dea încă o dată Dumnezeu sănătate și să puneți suflet în ceea ce faceți, așa cum și noi punem mult, foarte mult suflet în munca noastră cu copiii dumneavoastră. Vacanță plăcută, dragi copii, să creșteți mari și sănătoși! E un moment în viața fiecăruia când își aniversează o anumită vârstă. Astăzi este sfârșitul clasei 1, iar Domnul Învățător împlinește o frumoasă vârstă de 60 de ani. Îi dorim multă sănătate și amintiri numai plăcute de la foștii mei și de la cei de la părinți cu care am lucrat împreună.
ani de viață, e o vârstă care, sigur, aduce emoții. Și este prima dată când îmi este sărbătorit. Am ținut și eu să fac această sărbătoare și pentru dumneavoastră și pentru colegii mei, cărora am să le povestesc o poveste de 2-3 minute, pentru că vom păși în mileniul 3, vom trece de anul 2000 și vreau să știu, odată cu trecerea mileniului, am lăsat și eu în urmă amintiri plăcute la copii, amintiri plăcute dumneavoastră, amintiri plăcute celor care sunteți aici și la urma urmei îmi creez și mie o sursă de noi. Vă mulțumesc! Aici, în școala Tulucești, unde ai lucrat, am slujit împreună, pentru a 60-a aniversare, ani mulți și grei, multă sănătate, o floare roșie ca și dragostea noastră față de viață. Mulțumesc. Și mulți ani. Și bună sănătate. Puteți să filmați și asta, domnul, că vor filma și acolo puțin. Și acum, stimați colegi, vă invit la muzeu. Vă cer. Mulțumim de invitație. Acela noi. Sorina, stai mai așa? N-am pus roșu. Uite aici am pot lângă domnul da? Uite de aia, uite care da. Domnul Mara, de dumneavoastră. Hai să la domn primar, la domn primar. Ia ceremonia. Dacă nu m-a zis, ajutați. De la școala cu clasele 1-8 din Comuna Tulucești, județul Galați, pentru rezultate obținute la învățătură și pentru portare foarte bună, la anul școlar 39-99. Stai cu sănătate, să vă dea Domnul tot ce doriți, zile senine și nefericire, la mulți ani să trăiți. La mulți ani cu sănătate, să vă dea Domnul tot ce doriți, zile senine și fericire, la mulți ani să trăiți. Mulți ani, iubire, pentru iubire să ne trăiți, pentru a voastră eternitate, la mulți ani să trăiți. La